O să-mi încep cuvântul cu versetele 1 și 2 din 1 Petru, capitolul 1. 1 Petru 1, versetele de la 1 la 2. Petru, apostol al lui Iisus Hristos, către cei aleși care locuiesc ca străini împrăștiați în Pont, Galatia, Capadocia, Asia și Bitinia, după preștiința lui Dumnezeu Tatăl, prin sfințirea lucrată de Duhul, spre ascultarea de Iisus Hristos și stropirea cu sângele Lui, harul și pacea să vă fie înmulțite. Dacă cu adevărat ai Duhul Sfânt în tine și lucrează în tine, roadele vor fi ascultarea de Domnul Iisus Hristos. Zice, prin sfințirea lucrată de Duhul spre ascultarea de Iisus Hristos. Cât de clar este cuvântul lui Dumnezeu. Duhul Sfânt lucrează sfințire și asemănare cu Hristos. A fi creștin înseamnă a fi născut din nou, deci a fi cineva care a avut parte de înnoirea lucrată de Duhul Sfânt în cei care ascultă de Evanghelie. 1 Petru 1 cu 3 spune în felul următor: binecuvântat să fie Dumnezeu, Tatăl Domnului nostru Iisus Hristos, care, potrivit cu mila Lui cea mare, ne-a născut din nou la o speranță vie, deci ne-a născut din nou la o speranță vie, prin învierea lui Iisus Hristos dintre cei morți. Cum și-a manifestat Dumnezeu mila față de noi, trimițându-L pe Fiul Lui pentru ca noi să fim născuți din nou. Trebuie să devii părtaș cu Dumnezeu și părtaș cu Dumnezeu devii doar prin lucrarea nașterii din nou înfăptuită de Duhul Sfânt, atunci când asculți de Evanghelia lui Hristos. Nu poți să fii născut din nou dacă nu accepți mesajul Evangheliei. Iisus Hristos a spus că cine nu este născut din nou nu poate moșteni împărăția cerurilor. Aceasta este mărturia Lui. Și cine nu primește mărturia Lui nu poate moșteni împărăția lui Dumnezeu. Ce a spus Iisus lui Nicodim? Voi nu primiți ceea ce noi mărturisim. Voi nu primiți mărturia aceasta. Care mărturie? Că trebuie să vă nașteți din nou. Că trebuie să fiți născuți din nou. Foarte mulți se înșală făcând fapte bune, bazându-se pe ele pentru a fi mântuiți. Dar asta este o erezie, să crezi că făcând tu ceva de la tine vei fi acceptat de Dumnezeu. Tu cauți să câștigi mântuirea prin fapte bune și asta este o blasfemie. Salvarea vine doar prin a te preda modului de salvare decretat de Dumnezeu. Nu de un om, ci de Dumnezeu. Salvarea vine prin a te odihni în ceea ce a făcut El și numai El, lăsând din mâini faptele tale cu pretinsa ta bunătate și toate tradițiile prin care tu te înșeli că ești spiritual. Un creștin este unul care îl reflectă pe Hristos Domnul în trăirea și umblarea sa. Este unul care crește în asemănarea cu Hristos. 1 Petru 1 cu 14 spune: ca niște copii ascultători, să nu vă conformați poftelor de altădată când trăiați în ignoranță. Să nu vă conformați poftelor de altădată. Trăirea în poftele firești este o trăire în ignoranță, ne spune cuvântul lui Dumnezeu. Cine nu reflectă sfințenia lui Dumnezeu demonstrează că nu îl are pe Duhul Sfânt lucrând în el. Ce spune mai departe? Ci așa cum Cel ce v-a chemat este sfânt, fiți și voi sfinți în tot comportamentul vostru. Și poți să fii sfânt doar în dragoste. Sfințenia nu vatămă pe nimeni. În Vechiul Testament, când Dumnezeu a făcut o diferență între poporul lui și ceilalți dintre națiuni, celelalte națiuni, printre altele, Dumnezeu le spunea și ce să mănânce și ce să nu mănânce. Dau doar un exemplu. Și ei, dacă trăiau conform cu ce spunea Dumnezeu, erau considerați sfinți, erau considerați puși deoparte. Ei bine, acele mâncăruri pe care le erau interzise, oricum nu le făcea bine, oricum nu erau bune pentru ei. Și aceasta era considerată sfințenie dacă ei ascultau.
Deci ei aveau să nu fie vătămați prin lucrurile acelea. De asemenea, trebuiau să distrugă orice casă care avea mucegai și în care mucegaiul se tot creștea. Adică dacă nu puteai să tratezi mucegaiul, în casa aceea trebuia distrusă până la temelii, trebuia făcută praf. De ce? Pentru că mucegaiul te distruge, te afectează fizic. Dumnezeu nu vrea nimic care să ne afecteze pe noi fizic și psihic și emoțional și spiritual. Deci vedem intențiile bune ale lui Dumnezeu în orice o rânduire a lui, chiar și din legea lui din Vechiul Testament. Și aceasta era considerată sfințenie, pentru că el este sfânt, el îmi spunea să nu stau într-o casă mucegăită. Adică îmi spunea în toate domeniile vieții mele. Sfințenia nu vătămă pe nimeni. Când trăiești în sfințenie, comportamentul tău nu este vătămător. Comportamentul tău nu este rău, nu face rău semenului tău. Și neascultarea este vătămare față de celălalt. Îl vătămi pe celălalt. Îi faci un rău. Și el ne-a zis, fiți sfinți în tot comportamentul vostru. Fiți ca mine. Fiți imitatori, adică fiți imitatori ai lui Dumnezeu, cum spune în Efeseni. Ca niște copii prea iubiți. Pentru că vă cunoașteți chemarea, dacă într-adevăr vă cunoașteți cine sunteți în Hristos veți trăi conform cu voia lui Hristos. Ca niște copii prea iubiți, fiți imitatori ai lui Dumnezeu. Viața sfântă este o viață plăcută lui Dumnezeu care arată clar tuturor că tu îi aparții. Un creștin este un peregrin. Inima lui nu este atașată de această lume și de lucrurile din lume. Perspectiva lui este cerească și se gândește la lucrurile de sus, căutând împărăția lui Dumnezeu și neprihănirea lui. 1 Petru 1:17. Și dacă îl numiți tată pe cel ce judecă cu imparțialitate în funcție de faptele fiecăruia, atunci trăiți cu frică în timpul peregrinării voastre. Toți cei care resping Evanghelia și nu primesc cuvântul lui Dumnezeu dovedesc că nu sunt creștini, ci se înșală. Nașterea din nou are la bază cuvântul lui Dumnezeu. Duhul Sfânt lucrează scopul mântuitor al lui Dumnezeu doar prin cuvântul lui Hristos și atât. Zice, voi ați fost născuți din nou, nu dintr-o sămânță pieritoare, ci dintr-una nepieritoare, prin cuvântul cel viu și trainic al lui Dumnezeu. Nu poți să fii creștin fără cuvântul lui Dumnezeu. Iată ce mai spune Scriptura. Ca niște copilași nou născuți, să tânjiți după laptele spiritual și curat, pentru ca prin el să puteți crește spre mântuire, dacă ați gustat într-adevăr că Domnul este bun. Cine este născut din nou, tânjește după laptele spiritual și curat, care este cuvântul lui Dumnezeu. Pentru că doar prin cuvânt poți crește spiritual. Când Duhul Sfânt intră cu adevărat în cineva să locuiască, nu îl lasă să se asemene cu lumea în gândirea sa și în trăirea sa. Ca să te întorci la Iisus, trebuie să recunoști mai întâi că ești în întuneric. Cei care au devenit creștini au fost chemați de Domnul de la întuneric la lumina sa minunată, spune Biblia. Dar primul pas către o întoarcere reală este acela de a recunoaște că umbli în întuneric. Lucrul ăsta nu este măgulitor, dar Biblia nu este niciodată măgulitoare. Adevărul este menit să elibereze, nu să gâdile pe cineva în coarne. Voi citi versetul, vorbește despre cei ce au devenit creștini, însă voi sunteți o seminție aleasă, o preoție împărătească, o națiune sfântă, un popor care îi aparține lui, ca să vestiți faptele măreți ale celui ce v-a chemat din întuneric la lumina sa minunată. Deci implică că acești oameni, când au devenit creștini, mai întâi au recunoscut că se aflau în întuneric. Iisus nu îi mântuiește pe cei care continuă într-un duh de mulțumire de sine, de aroganță
și de neprihănire proprie, în care ei se văd oameni buni care merită raiul. Dumnezeu îi mântuiește doar pe cei care cu smerenie își plâng starea de păcat, recunosc că sunt în întuneric și își pun toată încrederea și speranța în Evanghelia vieții veșnice ca să fie eliberați de viața trăită pentru sine și după bunul plac și propria plăcere. Pentru că ce duce la păcat? Căutarea propriei plăceri este păcat, duce la păcat. Egoismul sau căutarea propriei plăceri este tocmai esența păcatului. De ce a murit Iisus dându-și viața ca jertfă pe cruce? Pentru ca noi să nu mai trăim pentru noi, să nu mai trăim după voia proprie, ci pentru neprihănirea sa. Citesc 1 Petru 2:24. El a purtat păcatele noastre în trupul lui pe lemn, pentru ca noi, murind față de păcate, să trăim pentru neprihănire. Prin rănile lui ați fost vindecați. Ceea ce duce la păcat este tocmai voia proprie. Cel care pretinde că îl urmează pe Iisus, dar trăiește în pofte lumești și în gândurile firii lui, este încă în întuneric. Biblia spune clar și ferm că viața creștină este viața cu Hristos. Asta este viața creștină, iar Hristos nu este slujitorul păcatului. Toți cei care nu s-au întors la Iisus sunt într-o stare de rătăcire și orbire. Citesc 1 Petru 2:25 și cu aceasta îmi voi încheia mesajul. Căci erați ca niște oi rătăcite, deci erați ce erați? Rătăciți, dar acum v-ați întors. Deci v-ați întors, trebuie să existe o întoarcere de la întuneric la lumină. Dar acum v-ați întors la păstorul și supraveghetorul sufletelor voastre. Amin.